Te invit astăzi într-o călătorie interesantă, să descoperim un apartament realizat în București cu toate condițiile hype care ne plac nouă. Deci, stay tuned și hai să-l descoperim împreună! Deci sunt 4 niveluri, este un townhouse. Știi ce e un townhouse? Nu știi, nu? Este un apartament în mai multe niveluri în care apare și o scară. Deci cumva este o casă cu plată la mai multe alte case și de-aia se numește townhouse că vine din America. O casă de oraș. Bun. Unde suntem noi? Suntem la parter. Și la parter ce putem descoperi? O zonă de living, dining și bucătărie. Piesele de mobilier, luminile sunt atent selectate și combinate între ele într-o cromatică destul de premium, destul de echilibrat, cu materiale naturale gen marmură, lemn să fie nuc, sticlă să fie fumurie ori neagră. Deci toate elementele sunt asortate între ele să răspundă acelor valori premium high la care ținem noi foarte mult. Deci, hai să începem pas cu pas. Sigur, cu ce să începem? Cu o ușă de intrare superbă. Această ușă, dacă observi, este filo muro, cu rezistență la efracție și restul, filo muro. Da, categoria 4 europeană și deci nu mai vedem, nu mai avem rama aia mare, nu mai avem toate elementele. Este de la producătorul Baux, Italia, care este unul foarte șmecher. Vezi în descrieri, găsești adresa lui și caută și tu ceva uși faine. Uite ce am făcut aici. De la intrare direct am rezolvat o baie la intrare, dar baia nu am făcut-o simplu. Vine mai aproape să sără ceva. Uite, vezi? Nu am mâner. Observi? Nu am un mâner, am un mâner cu o ușă. Da, posibil puțin să fie mai incomod pentru unghii dacă ai, dar rezolvă o situație că în trecere nu atingi mânerul, pentru că este o zonă destul de îngustă și intre în baie. Deci, baia de la intrare are doar un vas de WC și o chiuvetă, dar nu una simplă, este de la Jesse. Uite atent ce este inspirat din natură, este ca o piatră, efectiv. E o zonă, o piesă de rezistență, un freestanding de la Jesse, dintr-un material compozit superb, plus o textură superbă pentru gresia de la intrare și toate accesoriile sunt iarăși de la Jesse. Dar la intrare am făcut ceva interesant. Am dat toți pereții jos, am lăsat efectiv un dreptunghi curat, cu înălțime decent, cred că 2,65 aici, și din mobilier am rezolvat și dressing-ul, și bucătăria, și cu acces în 3 părți. Aici ai un dressing la intrare, totul este custom-made, făcut poliform, după aia venim încoace, avem expresorul, ne-am făcut o cafea, avem și un vin la insula aici, dacă vrei să-ți iei un vin, și o zonă de muncă destul de ok, în care noi avem 90 cm, avem acces la bucătărie, la frigider, toate ustensile, tot ce este aici pe loc. Totul este în sertare ca să fie comod să utilizezi, plus tot mobilierul de aici de sus este cu sticlă și la deschidere apare lumina. Uite cum arată. Sexy, nu ți se pare? Foarte frumos totul realizat, cu sticlă, am făcut cu senzor special la închidere să se stingă. Lumina, dacă o vezi, este centrată exact între distanța mobilierului din stânga și mobilierul din dreapta. Este cu lumină difuză și lumină direcțională. Acest potuleț mic îmi dă lumină exact în zona în care eu tai și gătesc. Aici gătesc, am lumină naturală, am hotă integrată, încastrată în mobilier de la Miele. Toată inducția este de la Miele, deci e ce trebuie. Și ai legătura cu open space. Cel mai des noi dorim la bucătării, la insule, să avem niște locuri de șezut, unde stăm pe taburet sau scaun de bar. Aici înălțimea este 90, aici trebuie atenție, este un trick și un secret. Trebuie să ai scaunul la 62 de cm, avem 3 înălțimi de scaun. Dacă puneai un scaun normal la 47, nu mai puteai să stai normal, stai cu nasul în ciorbă. Așa este un echilibru. Provocarea de aici a fost că ai și o consolă de 30 cm în care nu-ți permite că se frânge. Și am venit cu niște meșteri locali și am completat, dacă observi, teșit la 45 de grade, un element din lemn ca să-i dăm rezistență la această margine. Într-așa mod am păstrat slim efectul acestor 12 mm de la blat, totodată am și căpătat loc pentru la care poți să stai și să servești, uite ce fain, o cafea. Am ajuns să avem un dining cu scaune de la Poliform și uite ce fain.
Deci aici scaunul, când te așezi la el, nu trebuie să-l muți ca să-l păstrezi așa, doar îl rotești și te așezi la masă. Ai înțeles? Dacă vrei să ieși, doar te-ai rotit și el își revine la forma lui normală. Deci păstrăm designul permanent între aceeași poziție. Sus am vrut un accent. Minimalismul acasă. Deci această capodoperă sunt două lustre lucrate cu un fir roșu decorativ care ne permite nouă să avem un accent minimalist. Cum nu putea să fie un interior mai frumos decât un accent de la David Grope? Superb! Tot în zona dining-ului avem un bufet. Nu unul simplu. Iarăși, la deschidere de ușă apare lumina și ne marchează tot ce trebuie. Și avem și un șemineu. Un șemineu pe bioetanol care te va încălzi pe tine în perioada Crăciunului sau sărbătorilor cu familia aproape. În zona living-ului avem un living wall de la Polyform. Este o compoziție în care există, uite, niște sertare din piele. Avem și o curte și în curtea asta am schimbat tâmplăria. Are un motor și o închidere electrică și când o deschidem, această tâmplărie de la Reiners este slim. Când o aducem până în capăt, uite, ea aproape intră în perete și nu mai e ramă, este efectiv sticla. Și aici la fel, e aceeași cotă. Și când o închidem, deci nu avem ramă, uite cât sunt de 5 mm. Când ai o casă și îți permiți așa ceva să faci, să lași cât mai multă sticlă, mai puțină ramă, da? Una dintre provocările foarte mari ale acestui townhouse este legătura pe 3 niveluri. Atenție, 4, pentru că mai avem și subsolul. Și n-am vrut să fie o scară simplă și am făcut o trecere. Uite, am adus același material, marmura, care avem și la blat acolo și avem și la blatul de dining și am adus 3 elemente arhitecturale aici, fără balustradă, fără nimic, într-o consolă cu lumină, să devină o piesă de rezistență în spațiu. Între sticlă și treaptă sunt 2 cm distanță. Da, treapta în consolă cu o ramificație, este o prindere de metal făcută special și după aia fiecare treaptă a fost îmbrăcată în această prindere cu LED încastrat în el și sticla montată ulterior, care este montată de aici până sus la ultimul nivel și super aliniată și texturată frumurie. Este asortată cu sticla de la bufet și de la bucătărie. Deci avem sticla Maria sa care ne dă reflexia și ne dă posibilitatea să simțim acest spațiu mai lat. Nu vreau să intru prea mult în dormitorul copilului așa, dar vreau să arăt un mic secret. Este un pat wow! De la Lago este cel mai tare pat. Are 2 fețe. Uite, vezi? Și îți poate crea acea intimitate când dormi, știi? Deci aceasta este o baie de oaspeți. Ea cumva reflectă sufletul apartamentului. Townhouse-ului, atenție. Avem piesele de la Jesse. Uite cum arată această chiuvetă de la Jesse. O vezi? Nu are scurgerea standard, este rectilinie, totul este susținut în forme rectilinii. Este un rectangol prins, totul este pe rectiliniu. Tot spațiul avem o gresie tip parchet de la Porcelanosa. În interiorul băii avem o piesă încastrată de la Jesse, este un wellness spa. Poți să-ți schimbi culorile cum vrei să te trezești dimineața. Șmecher, nu? În acest apartament mai avem o surpriză, ușele până în tavan. Dacă observi, această ușă nu are toc superior. Deci efectiv avem o laterală în stânga, o laterală în dreapta și ușa se închide la vinclu. Deci efectiv ai senzația că ai închis jumătate de perete. În momentul când ai închis sau ai deschis, ușa este foarte groasă, are lateralul din aluminiu să fie rezistent la lovituri. Deci ăsta este iarăși o surpriză frumoasă. Deci aici efectiv avem la ultimul etaj o demențială situație. Deci avem efectiv lumina zilei care putem să o acționăm dintr-un buton. Plus o ușă fumurie, neagră, fumurie așa cum trebuie, dar nu e o ușă simplă, este o ușă
pivotantă, deci este cu pivot. Dacă te uiți aici binișor, să-ți arăt, este retras la 10 cm și efectiv, când deschizi, scrie-mi ce părere ai. Noi toți visăm la o cameră gen dressing. Ei, aici există această cameră dressing în care am făcut toate ușile închise în sistem minimalist și nu avem cu praf. Da? Și atunci fiecare dressing, fiecare ușă are 45, are soluții de închidere, deschidere, avem un colț cu o oglindă stilesă de sus până jos, deci colțuri active, așa cum ne place nouă. Dar viceversa, tot dressing-ul cu sticlă, cu totul la vedere. Aici, în spatele acestui sticlă, ce crezi că este așa sexy și frumos? Este baia. La fel, cu o ușă pivotantă, intrăm între ceva. Wow! Două chiuvete cu elementele aici, accentele vin aurii. Sunt iarăși de la Jesse, tot în formă. Gândite, o chestie luminată și suspendată. Și uite cum vine blatul din corian, după aia trece într-o altă parte din corian cu LED și atenție! De obicei se reflectă LED-ul jos și de-aia trebuie să fie numai decât cu un capac din ăla din plastic să nu vezi punctișoarele alea aiure. Aici se vede perfect, e o reflecție plăcută, nu te deranjează, un spațiu mare care are un duș, un WC. Uite cum aici este telefonul ăsta, inclusiv și asta tot e aurie. Deci dacă vrei să ai niște accente superbe, Jesse este recomandarea mea. Hai să te invit în dormitorul matrimonial. Aici am realizat într aceeași ordine de idei marmura, sticla, lemnul, nucul, piese de la Poliform, luminile LED floss. Avem aici scafă cu lumină frumoasă pe draperie și perdea. Patul este Dream de la Poliform cu o tapiserie pe toată lungimea, cu două noptiere stânga-dreapta, cu lumină caldă care se acționează, poți acționezi sus, jos, deci este cap-scară cu intrare și aici. Am aici o piesă de rezistență, este un fotoliu în care poți citești o carte sau să stai, care are dublă față, piele și stof. Ce zici? Îți place? Like, subscribe, follow și vei mai vedea așa ceva, îți promit.